Seminarul teologic ortodox din Galați își cinstește ocrotitorul spiritual pe Sfântul Apostol Andrei printr-un eveniment cultural misionar. Cu acest prilej, preoții, profesori și elevii au participat la un simpozion național interseminarial care s-a desfășurat în prezența Înaltpreasfințitului Părinte Casian, Arhiepiscopul Dunării de Jos. Printre participanții la această manifestare s-au numărat și 20 de elevi de la alte seminare și licee din țară. În capela seminarului gălățean au fost deschise în mod solemn lucrările simpozionului cu slujba de tedeum săvârșită de preoții profesori în prezența Înaltpreasfințitului Părinte Arhiepiscop Casian. În continuare, dezbaterile s-au desfășurat în sala de expoziții temporare Sergiu Dumitrescu a Muzeului Istoriei, Culturii și Spiritualității Creștine de la Dunărea de Jos. Tema tratată a fost reflexii ale tinerilor despre satul românesc, mărturii despre preoți, învățători și gospodari. Nu profesorii sunt cei care ne învață câteva coordonate importante ale temelor alese de Sfântul Sinod, cum a fost anul trecut, tema unității de neam și care face obiectul unei cărți cu numărul 19, referatele tinerilor, iar anul acesta reflexii ale tinerilor din 20 de instituții, 12 licee și 8 seminarii teologice despre sufletul perpetuării credinței, culturii și valorilor românești, satul românesc. Tinerii ne-au spus prin vocea Andrei de la Tecuci anul trecut și cred că este cea mai bună concluzie sau cel mai înțelept sfat de la tineri către noi toți, pentru biserică, pentru țară, pentru familie, pentru educație, și anume, tinerii vin cu un aer proaspăt și ne spun că sunt aripile întinse spre cer, către cerul din sufletele și din inimile noastre ale tuturor. La eveniment au participat preoți, profesori și elevi reprezentanței seminariilor teologice de la Mănăstirea Neamț, Huș, Slobozia și Galați, cărora li s-au adăugat elevii ai unor licee și colegii din Galați, Brăila, Tecuci, Făurei și Ianca. Am participat la invitația conducerii seminarului teologic din Galați, la manifestările cultural-religioase și evocatoare ale patronului spiritual al acestui seminar din Galați. Ne-am bucurat foarte mult de prezența celorlalte cadre didactice și celorlalți elevi de la celelalte seminarii din țară și am luat act de comunicările științifice care s-au desfășurat aici, fiind foarte încântați de conținutul și de prelegerile pe care le-au susținut acești elevi. Am venit de la seminarul teologic Veniamin Cosache, Mănăstirea Neamț, cu mare bucurie la acest simpozion național în care am vorbit despre valorile culturale din satul românesc, în opera Sfântul Ioan Iacob, hozivitul de la Mănăstirea Neamț. Astăzi, în calitate de elev la seminarul teologic Sfântul Andrei din Galați, în clasa 12-a, am avut ocazia să întâlnesc alți copii de la alte seminarii și de la alte licee, cu care am luat contact și cu care am vorbit despre tema satului românesc și despre cei doi patriarhi, Nicodim Munteanu și Justin Moisescu. Tinerii implicați în organizarea evenimentului au primit diplome și publicații apărute la editura Arhiepiscopiei Dunării de Jos.